Doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Vremea Ta. Sunt Andrei Bărbulescu și e momentul pentru cele mai importante știri despre lume și vreme. Cea mai mare valoare înregistrată în ultimele 24 de ore a fost de plus 43 de grade în Australia, în timp ce valoarea minimă a fost de minus 63,4 grade în Antarctica. Rămâneți alături de noi în următoarele 14 minute. Aflăm că poluarea cu plastic și substanțe chimice a trecut deja de limitele de suportabilitate ale planetei. Dacă vă gândeați că este prea devreme pentru a suferi de alergii la polen, ei bine, vă înșelați. Vedeți imediat de ce. Bineînțeles, nu uitați că vă aduc și informațiile cele mai noi despre evoluția vremii. 8 militari au murit miercuri seară în 2 accidente aviatice. O aeronavă MiG-21 Lancer din dotarea bazei 86 aeriene care executa o misiune de patrulare deasupra Dobrogei a pierdut legătura radio cu turnul de control, iar apoi a dispărut de pe radar. Au fost declanșate de urgență operațiunile de căutare-salvare. Astfel, un elicopter IR-330 Puma a decolat spre zona posibilului impact, însă a pierdut legătura radio cu baza și s-a prăbușit în zona localității Gura Dobrogei, județul Constanța, la aproximativ 11 km de aerodrom. Ministrul Apărării, Vasile Dâncu, a explicat că nu putem să luăm în calcul decât starea tehnică, starea vremii, evident, managementul acțiunii. Sunt 3 dimensiuni pe care se face această anchetă. Un număr de 81 de cerbi lopătari au fost relocați în estul munților Rodopi din această iarnă. O interdicție la vânătoare a fost stabilită pentru următorii cel puțin 5 ani. Obiectivul este de a stabiliza din nou populația de cerbi lopătari în Rodopii de Est. Un recensământ de monitorizare a cerbului roșu a fost desfășurat în ianuarie. Se presupune că această populație numără peste 130 de indivizi risipiți în regiunea Rodopilor de Est. În prezent, peste 500 de cerbi lopătari și 50 de cerbi roșii sunt relocați în regiune. Acest lucru a contribuit la creșterea mai multor subpopulații din ambele specii. Experții au precizat că acest proces este de asemenea important pentru a menține biodiversitatea în regiune. La 3 martie este aniversată Ziua Mondială a Scriitorilor. Marcarea acestei zile se desfășoară după instituirea sa de către English Pen Club în 1986. Clubul internațional PEN a fost înființat în 1921 la Londra, având drept obiectiv promovarea prieteniei și sprijinul intelectual printre scriitori la nivel internațional. Această organizație a fost considerată drept primul ONG din lume. Numele asociației face trimitere la poeți, eseiști și romancieri, scriitori ai tuturor formelor literare, precum și jurnaliști și istorici. PEN, clubul român, a fost creat în 1923 și a avut printre inițiatori pe Liviu Rebreanu. Din acest club au făcut parte și Camil Petrescu, Lucian Blaga, Ion Pilat, Mihail Sebastian, Mircea Eliade, Ion Minulescu, Octavian Goga, Vasile Voiculescu sau Ion Barbu. Atenție la alergii! Polenul de alun și de arin este în prezent la maximum. Vi se pare prea devreme pentru polen? Ei bine, nu este, pentru că alunul și arinul sunt primii copaci care înfloresc în România. Sezonul principal de înflorire, atât pentru alun cât și pentru arin, este între lunile februarie și martie. În zonele mai calde ale țării și în anii cu ierni mai blânde, cum este anul acesta în sudul României, alunii și arinii încep să înflorească deja în ianuarie și chiar la sfârșitul lunii decembrie, întrucât au nevoie de temperaturi de doar 5 grade. Polenul acestora poate continua până la începutul lunii aprilie. Astfel, o iarnă caldă lungește problemele persoanelor cu alergii la polen. Important de știut, persoanele cu sensibilitate la polen pot avea alergii și la anumite alimente, așa numitele alergii încrucișate. Pentru polenul de alun și pentru cel de arin, cele mai frecvente alergii încrucișate sunt cele la alune, mere, pere, piersici, prune, cireșe, migdale, țelină, roșii și soia. Mai rar apar la kiwi, banane și avocado. Rămânem în țara noastră acum pentru a afla cum va evolua vremea în perioada imediat următoare, dacă temperaturile au rămas la un nivel mai ridicat decât normalul perioadei. Iată că vom avea în zona montană temperaturi scăzute, precipitații mixte, iar în zona înaltă sunt așteptate ninsori și ninsori abundente. În zona de sud-est cerul va fi mai mult acoperit, se va arăta din când în când și soarele, dar haideți să vedem câteva fenomene și temperaturi din principalele orașe.
Iată, în Brașov în jur de 4 grade, în Cluj la fel, în Constanța 7, 9 grade în Craiova, 6 grade în Iași, 4 în Sibiu, iar în Timișoara în jur de 8-9 grade. Cu detalii revin ceva mai târziu. Astăzi, plasticul prezent pe pământ depășește de 4 ori biomasa tuturor animalelor vii, conform studiilor științifice. Cantitățile uriașe de materiale plastice și substanțe chimice produse de umanitate depășesc limitele planetare. Ar trebui urgent luată în considerare introducerea unor plafoane de producție, au concluzionat pentru prima dată oamenii de știință. Efectele pe care începem să le observăm sunt suficient de mari pentru a afecta funcțiile critice ale planetei Pământ și a ecosistemelor acesteia, a explicat unul dintre coautorii studiului realizat de Stockholm Resilience Center într-un interviu acordat agenției France Press. Amploarea problemei îi determină pe cercetători să solicite soluții mai drastice, cum ar fi introducerea unei limite maxime în procesul de producție, mai ales în condițiile în care reciclarea dă rezultate mediocre. Spre exemplu, mai puțin de 10% din plasticul mondial este reciclat, pentru o producție care s-a dublat din anul 2000 și culminează în prezent la 367 de milioane de tone. Vorbim despre 350.000 de substanțe diferite, produse sintetice create de mâna omului și volume considerabile care ajung în cele din urmă în atmosferă sau, direct ori indirect, în mediul înconjurător. Nu avem cunoștințe despre marea majoritate a acestora, despre cantitatea în care sunt produse, despre durabilitatea lor, despre efectul lor asupra mediului ori despre toxicitatea lor, susțin cercetătorii. Cunoaștem care sunt unele dintre ele, dar, în cea mai mare parte, nu știm nimic. Chiar și cele mai cuprinzătoare baze de date, precum RICI din Uniunea Europeană, cuprind doar 150.000 de produse, dintre care doar o treime fac obiectul unor studii ample de toxicitate. Ați urmărit în ultimele zile inundațiile masive produse în Australia de La Niña. Ce este mai exact acest fenomen natural aflăm chiar acum de la rubrica Meteo Dicționar. La Niña este un fenomen climatic caracterizat prin temperaturi neobișnuit de scăzute ale apei de la suprafața Oceanului Pacific în zona ecuatorială. Acesta este opus fenomenului El Niño, caracterizat prin temperaturi neobișnuit de ridicate. Datorită curenților oceanici, efectul său asupra climei este resimțit în special în dreptul Indoneziei, Maleeziei, Australiei de Nord și Americii de Sud. Să detaliem acum evoluția vremii pe teritoriul țării noastre. La noapte cerul va fi temporar noros și trecător se vor semnala precipitații slabe local în zonele de munte, în sudul, sud-vestul teritoriului și izolat în centrul și estul țării. Izolat dimineața va fi și ceva ceață. 0 grade în Constanța, minus 1 grad în Tulcea, la fel în Buzău, Galați și Călăraș, 0 grade în Iași, minus 4 în Brașov, minus 7 în Miercurea Ciuc, 0 grade în Arad, minus 1 grad în Drobeta, Turnul Severin și Timișoara. Mâine valorile termice se vor menține în general apropiate de cele normale pentru începutul lunii martie. Pe parcursul zilei vor fi mai ales ploi în zonele joase de relief și doar trecător în nord-est și centru va ninge, iar noaptea aceasta vor fi ceva precipitații mixte. Vor fi în jur de 7-8 grade în Buzău, în jur de 9 grade în Călăraș, la fel în Alexandria, 6 grade în Iași, 4 în Târgu Mureș, la fel în Cluj, 6 grade în Oradea, 8 grade în Timișoara, se vor atinge 11 grade în Drobeta, Turnul Severin. În capitală, la noapte, valorile termice se vor situa în jurul celor specifice pentru începutul lunii martie. Cerul va avea înnorări temporare, temperatura minimă va fi de minus 1 grad, dar la periferie se pot atinge minus 4 grade. Mâine valorile termice se vor menține apropiate de cele normale la această dată, cu o maximă de 7-8 grade. Cerul va fi temporar noros, iar probabilitatea pentru apariția precipitațiilor sub formă de ploaie și lapoviță va fi mai ridicată spre seară. Iată că temperatura apoi mâine se păstrează în capitală, 7-8 grade. La munte vremea va fi rece, mai ales dimineața și noaptea și cu precădere la altitudini mari unde va fi ger. Cerul va fi temporar noros și local vor fi precipitații slabe, predominant ninsori. Se va semnala ceață, posibil asociată cu depunere de chiciură. Minus 1 grad în Predeal, Poiana, Brașov, minus 3 grade în Sinaia, Semenic și Păltiniș, minus 8 grade în Ceahlău, 0 grade la Stâna de Vale. Poi mâine valorile termice vor fi mai scăzute decât în intervalul precedent, caracterizând o vreme rece. Cerul va fi variabil, cu norări temporare, se vor semnala precipitații slabe mixte pe alocuri în regiunile sud-vestice și pe spații mici în centru, iar la munte pe arii restrânse
va ninge. În celelalte zone, precipitațiile vor fi posibile doar izolat. În jur de 7 grade în Călăraș, 6-7 grade și în Galați, în Buzău, 3 grade în Iași, 4 grade în Brașov, 5 în Sibiu, 5 la fel în Cluj, 7 grade în Satu Mare, în Oradea, în Arad și Timișoara, unde se pot atinge 7-8 grade. Regiunea Al Dhafra din Emiratele Arabe Unite continuă să-și consolideze poziția în sectorul turismului. Statul sprijină investiția în infrastructură și în proiectele de turism pentru a se alinia unor standarde afiliate planului de dezvoltare a regiunii. Emiratele Arabe Unite au un proiect bine definit care trebuie îndeplinit până în anul 2030. În acest context, inaugurarea debarcaderului lung de 360 de metri a fost una dintre realizările importante din cadrul proiectului de dezvoltare turistică. Cheiul poate primi simultan 2 vase de mari dimensiuni. Să vedem cum stăm acum cu vremea pe bătrânul continent. Dacă în țara noastră am văzut că vremea nu e prea plăcută, în peninsula iberică se păstrează o vreme ceva mai frumoasă. Vor fi în jur de 14-15 grade în Lisabona, 11 grade în Madrid, 16 grade în Barcelona, chiar dacă cerul va fi mai mult acoperit de nori. În schimb, în Londra sunt așteptate precipitații cu 11 grade în termometre, vreme frumoasă în Amsterdam, în jur de 10 grade, în Paris o temperatură plăcută, 13-14 grade, dar cerul rămâne acoperit de nori, va apărea și soarele din când în când. Milano, 10 grade cu o vreme frumoasă, în Roma 12 grade cu cer parțial noros, vreme frumoasă în Atena cu 15 grade, 9 grade în Istanbul, un cer acoperit de nori. În Sofia sunt așteptate ceva precipitații mixte și în jur de 5-6 grade în termometre. Mergem mai departe, iată, în Oslo vor fi în jur de 5-6 grade cu un cer senin, în Berlin 5 grade acoperit din păcate în această zonă, cerul în Kiev 1 grad și sunt așteptate ninsori slabe, iar în Moscova cer închis și în jur de 1-2 grade în termometre. După incendiile devastatoare care au afectat masiv insula grecească Evia în 2021, au început reîmpăduririle. Au fost plantați mii de copaci în zona de nord a insulei Evia, dar să nu uităm că în luna august a anului trecut, peste 40.000 de hectare au fost mistuite de flăcări timp de 2 săptămâni. Atunci, mii de persoane au fost obligate să își părăsească locuințele, dar, din fericire, incendiul nu a provocat victime umane. Împădurirea a început într-o zonă de peste 5 hectare, unde vor crește în următorii ani 2000 de pini, 600 de chiparoși și 400 de roșcovi. Acești copaci au fost donați de o pepinieră. Într-o altă zonă din apropierea orașului Limni, în nord-vestul insulei, s-a organizat o altă împădurire la care au participat numeroși voluntari. Au fost plantați 1000 de chiparoși, roșcovi și arbuști madrono. Operațiunile de reîmpădurire au avut un buget de aproape 50.000 de euro și s-au încheiat zilele acestea, procesul derulându-se pe parcursul a 10 zile. Decizia a fost luată de Direcția Pădurilor din Evia la finalul anului precedent și prevede și săparea unor puțuri care vor alimenta cu apă 14 sisteme de irigații. Nu sunt animale care să trăiască în România, dar le îndrăgim ușor de la distanță. Sunt leneși și așa rămân chiar și când devin romantici. După cum am descoperit în imaginile înduieșătoare surprinse la grădina zoologică din Washington DC. Să le urmărim și noi. Doamnelor, domnilor, am ajuns la finalul ediției de astăzi, dar nu uitați că ne întâlnim și mâine de la ora 18:55. Vă las acum cu imaginea zilei, rămâneți pe TVR2, nu uitați că ne găsiți pe YouTube, dar și pe Facebook. O seară liniștită să aveți, indiferent de vreme.